ziua și bine ați revenit în galeria noastră. Vă mulțumesc pentru prezență și bine ați venit invitații artistului. Suntem astăzi alături de Daniel Toader, artist scenograf care a pus în scenă galeriei noastre o expoziție de pictură intitulată Rădăcini. Expoziția are la bază un crez al artistului, legătura cu străbunii, cărora le și dedică această expoziție. Este un moment al regăsirii, presupun, după pandemie, în 3 luni, a reușit să execute, să scoate din sufletul dânsului a reușit să aducă în scenă, să picteze, să... Este o expoziție autobiografică, dacă vreți. Avem aici... Sunt străbunicii. Străbunicii, sigur, nu ad literam luați ca dintr-o poză cei care au fost, este o metaforă a rădăcinilor. Sunt străbunicii noștri, și ai dumneavoastră, și ai mei. Și regăsim pe simeze fragmente din amintirile artistului, din copilărie, fragmente din călătoriile sale, începând cu primăvara, ca idee a copilăriei și continuând cu tumultul și cu generozitatea vremii și a vârstelor, ajungând către iarnă și așa mai departe. O să-i dau cuvântul să ne spună câteva vorbe și... Da, eu mă bucur că sunteți alături de noi, pentru că eu și lucrările mele suntem un plural cu care vreau să vă primim, vrem să vă primim și să vă întâmpinăm chiar la dumneavoastră acasă. Este o expoziție itinerantă, așa am gândit-o într-o dimineață, gândind că povestea mea, de ce nu, e și povestea celorlalți și aș vrea așa să o împărtășesc în mai multe locuri, unde voi fi primit și unde voi fi găzduit. S-a născut, sigur, rezultatul, aș putea spune, este un fragment din bucuria și emoția cu care am săvârșit actul. De aceea îi felicesc pe artiști, pentru că treptele emoțiilor pe care le urcă și stările prin care trec atunci când scot la suprafață din adâncul sufletului lor, din biografia lor, din tot ce au trăit, e și dureros, dar e și plin de înălțare și duioșie. Sunt stări pe care poate, nu știu, fac așa o analogie fără să cunosc, ca o mamă când naște. E deosebită senzația, aproape că nici nu mai ești interesat de rezultat. Important e să scoți și să spui. După care te dumirești și începi să, dacă mai poți ajusta sau nu. Ăsta e principiul meu și după el funcționez. De-aia am 3 luni de zile sau 2 luni jumate închis în apartamentul meu, mi-am luat culori, pânze, am cerut dreptul la singurătate și să mă apuc să scot ce am de scos, încurajat de un bun prieten care îmi văzuse, știa ce pictez, și George Păunescu, care îi mulțumesc pe această cale și m-a susținut și mă susține, și mi-a zis: băi, prostule, apucă-te mă la ăsta! Apucă-te! Și îndemnul ăsta așa simplu, frust, neacademic, a trezit în mine o bucată de pământ pe care o îngropasem sub porțelanul, poate sub prea multe biblioteci, nu că aș fi citit, ci le-am vizitat. Și am zis: hai să scot. Și m-am apucat cu o combustie de o natură pe care n-am cunoscut-o cum am până atunci, sub imperiul muzicii lui Enescu și rapsodiilor care mi le-am pus în momentul ăla, nu știam de ce, dar mi-am dat seama, realizam că mă ajută să escavez, să intru și să ajung din ce în ce mai adânc. Tind să cred că fenomenul facerii, din punctul meu de vedere, a fost pentru mine mult mai spectaculos și mult mai interesant drumul ăsta inițiatic al regăsirii, cum ați sugerat și chiar așa și este, decât rezultatul. Mă iertați că spun lucrul ăsta, dar v-aș fi dorit să fiți în pielea mea, să trăim lucrurile astea. Ca artiști, parte din dumneavoastră ați trăit lucrurile astea, cu siguranță.
pe alte paliere de experiență, poate sau asemănătoare. Dar îi mulțumesc lui Dumnezeu că m-a adunat în timpul ăsta și am scos lucrurile astea la suprafață. Acum, cum sunt ele valorizate de către dumneavoastră, de către oameni de specialitate sau așa, eu, nu știu, am îndrăznit la îndemnul prietenilor să ies și datorită unei dorințe să împărtășesc cu emoția mea cu dumneavoastră, cu publicul, cu oamenii care, din păcate, suntem din ce în ce mai rari în plan real, foarte prezenți în plan virtual. Suntem plini de inimioare și de like-uri și de felicitări, acolo unde nici durere, nici suspin și nici vântul nu bate și nici floarea nu miroase. Și, așa cum spuneam mai devreme, dacă mai auzim că moare unul dintre noi, punem emoticonul cu lacrimi și la cimitir ajungem cine știe când ajungem. Mulțumim Partidului pentru tot ce a făcut pentru noi și unde ne-a adus. Noi, de asemenea, pentru docilitatea cu care am acceptat regulile Partidului și care să le acceptăm în continuare să ne ducă la o dezumanizare, la o desfigurare. Cu voia noastră. Cu voia noastră, nu într-un mod conspirativ vorbesc acum, ci în modul acelei doamne care de dimineață a venit să-și arunce gunoiul în gheră, unde era o mare grămadă de gunoi, foarte bine aranjată și a considerat aruncat și a plecat și a fugit. Și zic, nu plecați! Nu plecați, să vă spun o vorbă. Cu bunăvoința noastră se întâmplă lucrul ăsta. Nu căutați vinovați. Diseară iau lopata, ne întâlnim aici, trebuie să punem. Trebuie să vină cineva. E acel cineva care trebuie să vină să ne facă fericiți, să ne pună pe o linie, să ne zică unde să ne duce. Nu știu ce să zic, mă iertați, nu vreau să duc acest moment frumos într-un discurs politic în niciun caz, dar n-am cum să stau în afara lui. Trăim vremuri intruzive asupra sufletelor noastre și asupra viețurilor noastre. Nu mă victimizez, nu e cazul să ne victimizăm, vom lupta până la capăt. În cazul acesta, dați sunteți vinovați de ceea ce se întâmplă. Sunt vinovat de ce se întâmplă aici și... de culoare și de... Da, asta spuneam eu la un moment dat, că frumosul poate să fie redefinit în multe feluri de noua orânduire tehnologică, ca să zic așa, că e și politică, de numai tehnologică, poate să-l redefinească omului, poate să facă expoziții virtuale, vin cu tot felul de propuneri. Le-am și spus pe fetele, vreau să-ți îți dau Bitcoin, îți dau... Doamne, zic, uite, te aștept la mine în atelier, discutăm și pleci cu lucrările sub braț. Nu, prietene, ce mă interesează imagine. N-am așa ceva. N-am, eu nu lucrez cu etern, nu lucrez cu imagini eterice. Dacă vrei pânză, carton, vopsea, mie să-mi strângi mâna, eu să te iau de obraj, să zic, prietene, bine ai venit, bei un pahar de vin cu mine. Așa da, altfel, mai fac 3 expoziții și mă duc și mă culc. Vă mulțumesc!